După aia intervine procesul de dă și mie 500 de lei, dă și mie 1000 de lei, dă și mie nu știu ce, dă și mie cu tare. Și tu te agiți la foarte mulți oameni, vine luna următoare, data de 4, îți vin banii, iar îi spargi, iar te împrumuți. Deci este o colcăială și era o perioadă, adică în care e o boală ascunsă, în care tu trebuie, aia e cel mai complicat. Pentru că tu mori pe interior, da, tu ești dead, ești mort. Deci tu tremuri, n-ai nimic, nu poți să faci niciun pas, nu poți să mergi cu taxiul, nu poți să mănânci, nu poți să ai viață socială pentru că nu poți să plătești o notă, nu poți să faci absolut nimic. Tu trebuie să păstrezi aparențele unei vieți normale în timp ce tu ești fucking dead. Aia timp de